Vacanță, în sfârșit vacanță, vacanța pe care nu am avut curajul să o avem niciodată. Aventură și necunoscut, natură, sălbăticie, frumusețe și adrenalină. Cățărare, mount, tiroliană, rafting, călărie și parapantă, toate le putem avea la o aruncătură de băți în zona Clujului și a Apusenilor. Salvamontiștii de la cheile Turzii vă ajută să experimentați cele mai tari senzații. Ei au un singur moto, aventură și siguranță. O grupare de spituri, pitoane sau diferite alte ancore, 2 sau 3, care au o rezistență mai mare. Își depărtează pentru a avea echilibru pe stâncă. Poate că pare greu de crezut, dar oricine poate face escaladă pe pereții abrupți ai cheilor Turzii, pentru că ești bine legat și asigurat și pentru că îi ai alături pe cei care te învață cum să o faci. Cei care iubesc bicicleta și muntele deopotrivă pot face aici cea mai bună combinație. Asta e pasiunea mea, asta e, pot să zic, din viața mea și din ceea ce fac. Venind de mic, aici m-am obișnuit, deci pot spune că am copilărit pe genul ăsta de dealuri, de munți, de formațiuni muntoase și mi-a ajuns undeva acolo. Să mergi cu bicicleta pe munte sau pe teren accidentat, prin pădure, să treci dealurile în viteză, să nu vezi în jurul tău decât verde, să nu auzi decât zgomotul roților pe prundiș sau pădurea foșnind, toate sunt motive să spui da unei vacanțe așa cum vă propunem noi. Tiroliana te face să zbori între două puncte, un traseu mai scurt de pe un capăt de pod sau unul mai lung de pe o creastă de munte în funcție de curajul fiecăruia. Radule, nu încerc să dai mai sus. Vezi că vine, Radu. Putem să tindem. Te sui pe marginea podului, de exemplu, și te întrebi cine m-o fi pus. Apoi închizi ochii și te arunci, te trezești plutind peste copaci sau peste ape. O, prea puțin! Aterizezi fără probleme în brațele salvamontiștilor și fugi să te mai dai încă o dată. Și încă o dată. Și încă o dată. Primul lucru pe care vrem să-l recomandăm turiștilor este siguranța. Și atunci, orice altă activitate o recomandăm legată de munte, trebuie să aibă în primul rând siguranța în minte.